Hai, bună, dragii mei! Hai că ușor, ușor începe să apară jaful dat în bugetul românilor. Bugetul de stat, da? Cei care colectează taxe și impozite de la noi fraierii, coloniștii care trăim în colonia România. Păi, doar o parte din datele oficiale care au apărut ne spun următoarele. Țineți-vă bine! Țineți-vă bine, țineți-vă bine. Bine, eu o spun de mult pentru că nu degeaba am tot insistat pe suma de 320.000 de euro pe care statul român a acordat-o zi de zi ucrainienilor din România. E mizilic. Bine, puteți să înmulțiți 320.000 de euro cu 3 ani, da? 12 cu 12 cu 12, 36 de luni și vedeți cât vă dă. Păi, raportul oficial se numește programul 50/20 sau 20/50, nu știu de ce se numește așa programul, vorbim doar de ajutor militar. A recunoscut Moșteanu că România de 3 ani de zile acordă ajutor militar lună de lună Ucrainei, una la mână. Tot ce s-a decis la nivel de Uniune Europeană, ca să zic așa, fiecare țară din Uniunea Europeană are un procent de dat, mai exact de 4 miliarde jumate de euro. 3 miliarde jumate sunt alocați Ucrainei și 1 miliard Republicii Moldova. 3 la mână. Din PIB-ul României, până la ora actuală, timp de 3 ani de zile, s-a dat peste 3%. România a alocat, stați să fac o socoteală să nu mă încurc, deci a alocat din bugetul de stat 3 miliarde 700 de milioane. România, în afară de cotele de 4 miliarde jumate, a mai alocat încă 3 miliarde jumate, 3 miliarde 700 pentru ajutorarea cu sistem și cu tehnică militară Ucraina. Deci 3 miliarde jumate, dintre care am primit înapoi de la Uniunea Europeană doar 100 de milioane. Doamne, cât de proști suntem. Așa, ce mai alocăm Ucrainei în afară de ajutorul pe care cota țărilor din Uniunea Europeană ne-a revenit o cotă anume. Deci asta este cota de peste 4 miliarde jumate. Deci cum am zis, 3 miliarde. Stai că mă încurc, frate, mă încurc în atâtea miliarde, trebuia naiba să-mi fi scris pe foaie. Deci 3 miliarde jumate Ucrainei și 1 miliard Republicii Moldova. Plus de 3 ani jumate, 80% din capacitatea și necesarul de care are nevoie Ucraina, 80% energie gratis vine din România și pentru Ucraina și pentru Republica Moldova, iar la fel gratis. Ăștia v-au spus la televizor, dar nu este așa, pentru că de acordul ăsta știu eu când s-a semnat cu Zelenski, când a venit în 2023, în septembrie-octombrie, dacă vă aduceți aminte, cu 21 de puncte semnate. Deci, Ucrainei 80% energie gratis din necesarul de care are nevoie Ucraina să consume, noi dăm 80% și Republicii Moldova 100%. Și au spus că la prețuri foarte mici. Nu, dăm gratis. Cu cât am ajutat o persoană, un ucrainean, păi cu vreo 7.000 de lei, o familie cu vreo 2.000 de lei, plus asigurări de sănătate gratis, plus 700 de euro unui copil ucrainean. Aici ăștia vin în cheltuiala statului român de 320.000 de euro pe zi. Bun, tragem o linie și vedem că PIB-ul României și deficitul, de unde vine deficitul, pentru că România a cheltuit mai mult decât a produs, că noi ce să mai producem, în fiecare an, începând cu 2022, deficitul bugetar a crescut și am alocat de la PIB-ul României în ultimii 3 ani de zile câte 3%, 4%, 3%, 4%, nu știu, 4% cred că o să fie anul ăsta, că încă nu s-a terminat anul, da? Am alocat Ucrainei în special și Republicii Moldova.
Asta una la mână. Doi la mână, de ce sunt acum, de ce ai pus birul pe noi, pe români? Păi, ați înțeles, deficitul, Ucraina, slava Ucraina, Moldova, dar în timp ce ăsta ne spune să strângem cureaua, am aflat că două companii, una franceză și alta germană, au primit ajutor de stat. Au primit ajutor de stat în valoare de 38 de milioane de euro. Bine, ținând cont de miliardele pe care le-am acordat, acum când spui 38 de milioane de euro, parcă ți se pare floare la ureche, adică o nimica toată. Da. Ce mai dăm acum? Ce mai dăm? Păi am înțeles că trebuie să dăm în motorină gratis Republicii Moldova pentru fermierii moldoveni pentru a-și cultiva, a-și ara și a-și face pământul. Da. Păi nu, că ai noștri au o grămadă de beneficii și de gratuități. Fermierii noștri, agricultorii noștri, nu le mai dăm lor motorine, ce rost are, le dăm ăstora din Republica Moldova. Acum, am și o întrebare de putinistă și de rusofilă și de ce prea sunt eu. Mă, de ce nu dați voi tot? Serios, uite, eu propun ceva. Dați tot ce are României, dar tot în blană și cât mai repede, pentru că oricum vă mișcați foarte repede, dați în Ucraina și Republicii Moldova. Ca să punem vreodată Batista pe țambal, să închidem țara asta și cu asta basta. Dați, bă, nene, tot. Și spuneți așa, bă, știți ceva? Noi suntem guvernul ucrainian și guvernul Republicii Moldova delegat aici în România, iar voi, românilor, dacă încă nu v-ați prins de treaba asta și dormiți în continuare în ghete, înseamnă că sunteți mai proști decât prevede legea. Serios. Deci s-a aprobat al câtelea program e ăsta de ne-a zis Moșteanu acum? Tranșa 24, tranșa 25, 28, nu mai știm. Deci tot ce ia ăștia din taxe și impozitele noastre, banii pleacă, mămicule, nu rămân în țară, pleacă în Republica Moldova și în Ucraina. Păi, haideți bre atunci să ne mutăm și noi sau să ne facem acte de ucrainian, că cred că avem mai multe șanse și trăim mult mai bine în România dacă am avea cetățenie ucraineană sau am fi cetățeni moldoveni din Republica Moldova. Pentru că văd că pe țara asta este scris jaf la drumul mare. Bă, voi realizați că din 2022 până în 2025, în 3 ani de zile, din PIB-ul României s-a alocat câte 3%, 4%. Și anul ăsta cred chiar 4%. Bine, oficial, că neoficial, mămicule, ca să nu vă mai spun acum de următoarea tranșă pe care a negociat-o Ursula cu Trump, în care Europa se angajează să plătească bani pentru armamentul pe care americanii îl trimit în Ucraina. Deci ce v-am spus până acum, am plătit. Dar ce urmează să plătim de acum încolo sunt alte miliarde care vin pe căprării puse pe fiecare țară proastă UE. Că ne vine o cotă anume, da? Cât trimite Trump? Păi trimite de 5 miliarde. Păi bun, 5 miliarde împărțit la 27, fiecare cu PIB-ul, cât îi revine fiecare țară membră UE, cotizează și așa. Normal că la noi o să fie fără număr, pentru că are balta pește. Pentru că românii tac din gură, pentru că românii nu înțeleg nimic din nimic și chiar dacă înțeleg românii ceva, nu fac, frate, nimic. Românii sunt obișnuiți, știi cum e, când obișnuiești românul cu sărăcia și cu greutatea și cu trăitul așa rău, românul se obișnuiește, bă, nene. Vai de capul nostru, bă, mămicule, vai de capul nostru. Și mai nou, ce vor să facă europenii, ăștia mirobolanții care se luptă cu Rusia? Vor să bage armament și în Georgia și să atace Georgia, Rusia, adică vor să mai facă un conflict, conflictul 2.
Deci nu s-au învățat minte cu Ucraina, vor și cu Georgia. Hai!